cel mai slab, dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor l-a făcut Iisus în Cana Galilei și și-a arătat mărirea sa și au crezut întrânsul ucenicii săi. Nevrednicește-te noi, stăpâne, cu îndrăznire, fără de o sândă, stezăm a te chema pe tine, Dumnezeul cel Ceresc, Tată, și a zice: